Ce înseamnă România pentru Dan Petrescu? Bună ziua, normal, România e țara unde m-am născut, țara unde am crescut, țara unde am învățat să joc fotbal, țara unde tatăl meu și mama mea m-au educat foarte bine și țara unde trăiesc. Când v-ați simțit cel mai mândru că sunteți român? Păi, cred că la prima oară, într-adevăr, m-am simțit extraordinar. A fost primul meci al echipei naționale la Sibiu cu Italia și mi-a cântat și imnul atunci. Într-adevăr, în momentul ăla a fost ceva extraordinar pentru mine, pentru că eram un jucător tânăr, nu mă așteptam să ajung la echipa națională așa de repede și chiar m-am simțit mândru. După care, la campionatele mondiale și europene, când cânta imnul și mai ales când, în momentele când marcam niște goluri decisive, chiar eram foarte mândru să văd toată țara ieșind de pe străzi și atunci chiar eram mândru că sunt român și am făcut și eu ceva pentru România. Care este cea mai frumoasă sau emoționantă amintire îmbrăcând tricoul României? Sunt foarte multe amintiri, pentru că am avut șansa să joc, cum am spus, la campionate mondiale și campionate europene, dar e clar că momentele când marchez golul victoriei, alea sunt momentele cele mai speciale, momentele cu Anglia în 98, la campionatul mondial, și cu America în 94, când am marcat de două ori golurile victoriei, alea au fost momentele cele mai speciale. Ce simțeați ca fotbalist atunci când auzeați imnul României? 96 de ori cred că am jucat în reprezentativa României, de fapt sigur, și de 96 de ori am fost foarte mândru și mi se făcea pielea de găină în momentul când cânta imnul și eram foarte fericit că pot să joc pentru România. Ați fost și sunteți în continuare un ambasador al țării peste hotare. Ce impresie despre țara noastră și-au făcut străinii și puteți cu convingere să spuneți că nu este adevărată sau să o întăriți, că așa este? Da, păi, depinde de străinii. Am fost în foarte multe țări, am fost și în Anglia, și în Italia, și în Golf, am fost și în Polonia, și în Rusia. Nu toată lumea are aceeași părere, dar e clar că foarte mulți cred că dacă vin în România nu se regăsesc foarte bine. Ultimul exemplu ar fi cei de la Almar, când au venit la hotel, la Hilton, unde stau eu, și îmi spuneau cei de acolo, de la hotel, că le era frică să vină în România. Și după ce au stat 3 zile, toți sunt dornici să se întoarcă în România cu cea mai mare plăcere. Au crezut că vin aici și vor fi atacați, li se va fura ceva sau ceva de genul ăsta. Le-a plăcut și țara, le-a plăcut și Clujul, le-a plăcut tot și le-a plăcut și oamenii. Deci foarte mulți străini care vin aici sunt surprinși în bine. Cunosc și ambasadorul Angliei la București, care n-a mai vrut să plece din România, așa de bine s-a simțit. Deci România e o țară care primește oamenii străini, eu știu, cu căldură și sigur oamenii când vin în România schimbă părerea în bine despre România. Care este locul sau orașul favorit al lui Dan Petrescu din România? Clar că este Clujul, nu? Și mă simt ca acasă aici și sper într-o zi să rămân aici și să trăiesc până la final la Cluj. Asta e dorința mea, mă simt foarte bine la Cluj. Vă invit să transmiteți un mesaj pentru români de ziua lor. Păi ce să le spun? Să fie sănătoși, că asta e cel mai important, mai ales în ce vremuri trăim. Să fie aproape de familie, să fie sănătoși și să petreacă această zi împreună cu cei dragi. Noi, cei din fotbal, nu prea avem cum. Noi suntem la antrenament, noi suntem aici, ne muncim, dar ceilalți români și în special fanii lui CFR Cluj le urez multă sănătate. La mulți ani, români! La mulți ani, România!